două teme, un subiect ar fi materiale care răspund sau nu interesele cititorului. Primul material și care respectă proximitatea. Deci, la mormântarea adolescenței moarte într-un accident tragic, au luat parte 1000 de persoane. Cea mai lungă zi a anului s-a transformat pentru familia Crețu. În cea mai dureroasă și chinuitoare zi din viața lor. După ce a ieșit din curtea bisericii, cortegiul funerar... Cetățeanului de rând, avem un articol cu bani de la guvern pentru handbaliști, în care premierul Tăriceanu dezvoltă această idee, spunând că este foarte mândru de inițiativa sa și bucuria care o prezintă mama sportivei. Și mai avem respectiv, două surse. Care sunt sursele respective? Premierul și mama handbalistei. Care aruncă 500 de milioane de lei la o firmă de licitație. Avem sursa vicepremierului și firma. Nu avem cea de-a treia sursă, cea a cetățeanului de rând. E vorba de primărie? Da. Și ce are vicepremierul cu primăria? De care primărie este vorba? Primăria de unde? Din Botoșani. Păi dacă este vorba de viceprimarul. Viceprimarul, deci nu vicepremierul, atenție. Deci viceprimarul și mai cine vorbește? Și directorul directorul general al societății de licitație. Deci nu este nici aici a treia sursă, da? Domnul meu, Laura. Am să prezentat materiale care sunt sau nu documentate la fața lor. Unul dintre materiale ar fi război între români și țigani cu pistoale. Este documentat la fața lor, deoarece este prezentată și o poză. Numai poza te convinge că este... Nu doar poza, dar sunt dovezi că... Unde este acea fața locului în cazul acestui material? Prezent în timpul conflictului acolo sau a avut o relatare pe care a cules-o de undeva? A fost prezent acolo. Crezi că a fost prezent acolo în timpul conflictului? Eu personal mă îndoiesc. Nu a fost prezent la fața locului. Deci el a reconstituit acel, dar ți-a creat impresia că a fost la fața locului. Dovada este cum presa poate uneori ca să ne înșele, să ne păcălească. Un alt material? Este Ioghinii au ieșit din nou în stradă. Este un protest și a fost filmat la fața locului, a fost documentat la fața locului. Da, unde a fost această fața locului? În fața parchetului de pe lângă înalta curte de casație și justiție. Și s-ar vedea că reporterul a fost, într-adevăr, el a fost invitat. După părerea ta, unde ar fost mai interesant să fie reporterul la fața locului? La materialul cu conflictul, întotdeauna putem să fim prezenți uneori la un conflict. De aceea culegem de undeva datele și îl prezentăm în așa fel ca și cum am fi fost la fața locului, iar poza respectivă, arată-ne și poza, dacă vrei. Așa, poza respectivă arată într-adevăr niște grupuri de oameni care au niște discuții. La fața locului, da. Ar fi articolul despre o fată violată și abandonată. Nu a putut fi prezent la fața locului, dar sau... Dar măcar rezultă că ar fi discutat cu victima? Da. Și cu făptașul? Cu făptașul nu, doar cu victima i-a luat interviu după ce a ajuns la spital. Da, este într-adevăr și de la spital de acolo este într-adevăr îndeplinit în parte acest criteriu. Mulțumesc frumos! Cere.